Mi-am băgat pe Resident Evil Resistance. You there? Aha. Nu-ți mai instalezi film? Ba da. Îl instalez acum. Dar am intrat și pe un joc în același timp, ca să nu stau degeaba. Find a way out then. Okay, that's fine. I can fix this. Need to find a way out though. Noroc. Went as I predicted. Take four. Embrace the challenge.
Physical specimen, but that is all. She even sounds annoying. Not lethal by itself, but it should buy me some time. Take care.
The impatient woman would crave for anything specific for you. It would be my honor. Be swift.
for anything specific for you, it would be my honor. I'm sure your wishes will come true.
Dacă mă opri pe curile astea, trebuie să dea numai erori, să-mi bag picioarele. Ce încerci să faci? Să instalez Starfield-ul, dar nu găsesc un ripec, îmi dă toate erori, îmi dă ISO, un arc de RL, error, minus 1, un căcat. Un căcat băgat în... care nu iese din cur. Am mai pățit chestia asta cu anumite instalare. Când au băgat mașina aia în Starfield? Ca să știu de când e update-ul. Să-mi iau exact update-ul ăla. Nu știu. Să ia cu o viteză de cacao de aici. Și la var torenții. Nu mai am nimic de pe torenți să-mi bag picioarele. Descarc direct de pe un server de-a lor. Nu mai au. Dau direct download. De pe GoFile sau de pe altceva. Că dacă stau după torenții lor, mă apucă mâine. Că nu stau la seed bulangii ăștia. Uite, 1-13-61, ăsta. Așa. Nu mai luat chestii virusate. Nu-s virusate, le-au de pe skid row. Nu le-au din altă parte. Uite, GoFile-ul e de încredere. Îl iau direct de pe server, nu mai iau cu torrent. Stau până mâine cu torrentul. Și tot nu mai descarc. Forgive me.
șaolini mai joci acolo? Mm-hmm. Ce șaolini mai joci acolo? Wondering where. Ah. Ce șaolini tăi joci? Pe muzică de aia de samurai în pana mea de șaolini, de aia cu mandolină, de aia cum au ei. Muzică tradițională japoneză, de acolo, de la mama lor. Actually, I think it's more Chinese. Chinese. But... Da, mă rog, dar tot mă duce gândul la Kill Bill, la d-astea, știi? Instanța asta, ca fel m-aș gândi și eu tot la ele. Mm. Te faci Shaolin, nu e nimic mai frumos pe lumea asta decât o grădină japoneză. Știu că am fost în Herăstrău, vezi că în Herăstrău e grădină japoneză. Dar trebuie să dai bani ca să intri acolo. Dacă nu mă înșel. Nu mai știu dacă mai e pe bani sau intri pur și simplu când e deschisă. Dar am fost cu Adela acolo și a fost foarte frumos. Că și ei îi plac astea japoneze. E moartă după era moartă după animeuri. Toate animeurile le știa. Și era mare fană Sailor Moon. Mașina. Ah, uite, așa deschidem harta. Thank you.
Știu, o relație nu ține, nu constă în a face sex și în a cât mai des și bani și alte chestii. Nu poate fi condiționată de chestiile astea. Când ții la cineva cu adevărat și persoana aia simți că ți este cea care ți este menită, aia e cel mai important lucru. Cu aia poți să mănânci și o felie de pâine goală când n-ai bani. Dar să ai sufletul plin, cum ziceau mulți pe Facebook. Aia e persoana care ți se potrivește cel mai bine. Nu banii și sexul, că asta caută pițipoancele din ziua de azi. Bani și pulă mare. Nu le interesează sentimentul. Da, poveri. Știu. Dar sunt total dezamăgit de ce se întâmplă în societate. De-aia am și ajuns ce am ajuns. Un antisocial rezervat. Thank you.
Am început să fac videouri în engleză și am mai multe view-uri acum. Tocmai mi-au dat câțiva subscribe, câțiva americani. Că m-am uitat azi pe YouTube să văd dacă m-a intrat cineva și pe mine să se uite la videouri și am văzut deja you have 2 new subscribers. Ce-au făcut și cu seria Shadow Warrior, nici nu vreau să mă gândesc. De la Lo Wang, care era un personaj iconic în seria Shadow Warrior, a ajuns la un rahat de joc scriptat 100%. Și Shadow Warrior 2 a fost bun, dar pe 3 să nu-l iei niciodată. O porcărie. De ce cere te? Are... 3-ul are numai, în primul rând, că e story focused only și 2 la mână e liniar ca naiba. Și 3 la mână e foarte dificil să faci jumping puzzle-uri sau l-au făcut gen Doom, l-au făcut. Gen Doom Eternal, dar nici măcar Doom Eternal nu e. E o tâmpenie. 2-ul a fost și cu primul pe primul loc în colecția mea de jocuri și al doilea pe locul 2. Dar alea au fost și adevărurile bune. Și 2-ul chiar a fost șmecher, că avea hărțile pe care puteai să te întorci să faci free roam după ce terminai misiunile. Aștept să văd ce fac ăștia cu asasinul în noiembrie, că atunci se lansează jocurile bune, triple-urile. Stalker 2, Heart of the Chernobyl și ăsta, cum îi zice, Assassin's Creed Shadows. Fully loaded it, ready to roll.
and disgusting in here. That was sweet. La ce trailer te uiți? Rush creativity, Motoko. Wait, why am I editing this trailer anyway? Ah, Shadow Warrior 3, da. Those idiots spent all the money modeling your underwear, this month, yes. Yeah, and your stupid hair couldn't have come cheap either. I mean, there's so much good stuff in here. Full throttle action, check. Emotional narrative, check. Cutscenes, check, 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 baby. What a work of art. Wait, when the hell did this happen? I've been working forever on this thing. Oh, come here. Oh, sweet baby. What an absolute disaster. Jocul ăsta Wuthering Waves are grădini japoneze. Oare cum? Mm-hmm.
Mad Max l-ai jucat? Nu. No. Eu l-am terminat pe ăla. A fost foarte mișto. Chiar a respectat ultimul film cu Mad Max. Și avea și mașina care era din aia originală din filmul cu Mel Gibson. Interceptorul. În Guest Town era mișto să te duci în Mad Max. Singurul oraș din joc. Și era și o pistă de curse, undeva improvizată, așa știi, la un aeroport abandonat, care era underground. Acolo era o pistă de curse și puteai să te întrești cu ăștia, cu rebelii. Thank you.
Oh, că mi-a dat 22.373 la an. Am 39.000 acum. Dar tot nu pot să-mi iau o casă. Mucinchai. Ce? Mucinchai. Atât am învățat și eu din japoneza asta. Dacă ar ști japonezii ce înseamnă în română, s-ar căca pe ei de râs. Mai bine că nu știu româna. Deși sunt destui în România care au învățat româna, așa că nu mai poți să-i mai fraierești. What the fuck is that? Mamă, poți să conduci și limuzină? Du-te, bă. Drive, ia să vedem. Are core level 50, mamă. Summon vehicle. To scan. One. Ai, uite, pot să schimb vehiculul. Mișto. Da, așa.
Mamă, abia aștept să testez buggy-ul ăla în Starfield. Dar de unde ți-l cumperi? Nu. O să caut. Mă rog, am auzit că... Zi. Am auzit că lui de la aia unde modifici nava în fiecare Pe Atlas. Probabil e un modul care îl atașezi de nava. Vrei să intru să dau share screen? Pe Starfield? Da. Da, că tot descărcam ceva acum, hai. Tot îl descărcam acum, că tot Starfield descarc și eu. Dar o să dureze ceva, că are 104 giga arhiva. Beijo. Tu ți-ai luat deja modulul? Nu. Dar sunt lângă unul din aia. Eu acum. Dacă am undeva să cumpăr navă. Păi oricum îl folosești pentru planete, pentru a explora planetele, nu e... E ground vehicle, nu e... Nu zboară. A, ești în... Ești în Neon. Uite harta. Ești în Voli Alpha. Aha, asta ți arată acum. În update-ul nou. Da. Mișto. Uite, Nianu. Oraș suspendat. Oraș pe... Bănuiesc că e un modul ca landing bay de aici și la tășiesc pe sub navă sau ceva de genul. Habar n-am, nu știu. Hai cum o să văd. Ia să vedem ce e acolo de făcut aici. Asta ce era? Need some work done? Hey, what can I do for you? I'd like to purchase a vehicle. Okay, no problem. Uite-l, mă. Explore planets with a vehicle. Your purchase will unlock access to your own vehicle hangar and automatically equip your ship with the Rev 8. 25.000 de credits. Ia-ți-l că ai bani. De unde știi că am bani? Pentru că ai muncit la salvarea asta. Și nu pot să cred că ți-a dat din quest-uri. Da, dar este așa, dacă dau cancel, stai, sunt mai multe vehicule, că văd că... Ia uite. Bună. Nu, e singurul, se pare. Ar fi fost mișto să dau mai multe. You now have access to vehicles. The Rev 8 will automatically deploy next to your ship whenever you land. Visit a ship service tech at any major port to manage your vehicle. Deci nu trebuie să pun un modul pe nav? Mamă, cum arată. Ce dracu' e fața asta, frate? Ce dracu' e asta? Restul arată mișto. Îmi plac la nebunie roțile. Dar placa asta din față arată ca dracu' și asta, bă. E ca un buggy. Îmi plac roțile. Și mie. Dar unde are motorul? Pe față sau pe spate? În față. Îmi vezi. Da, e în față. Mă rog, motorașul ăla mic. Nu e electrică, nu? E pe benzină.
gives a shit? Who gives a shit? Yeah, it's a vehicle. Electric car. It's the first vehicle in ever in the Starfield's history. Fire rate, energy damage. Are o turetă sus. Armor 25%. The retrievable exploration vehicle. Rev. Retrievable exploration vehicle is a classic buggy from Novo Galactic's heyday. Light on protection, but very maneuverable. It's equipped with a laser turret. Sunt curios dacă o băgăm mai multe vehicule și nu ne zic, sau dacă chiar ăsta e singur. N-are nici volan. Și cum se conduce atunci? Nu știu. It's automatic, bitch. De arată interesant. I'm sure you can find something you like. Este așa unde, parcă atunci când cereai să cumperi navă, atunci puteai să vezi navele tale, ia ce treacă navele. Deci am monstru ăsta principal, după care frontierul, starbornul, mamă, de când l-am mai văzut pe ăsta. Razor Leaf, îi zicea la nava Mantis-ului. Prison shot. Oh, da. How do I build ships? Va bine, am dat build. Unde e meniu de build? Add G. Scuze dacă are vreo... Ia sus. Nu, stai, nu, nu, ce am făcut, ce dracu am făcut, cu ce am apăsat? Except E, dracu. Era să mă pun un shield. Cream că e Q și E, dar e Q și tu să dai sus și aici. Such a weapons base, yeah. Dar n-are niciun vehicle base, ceva de genul. Deci pur și simplu ți apară lângă navă. E cam aiurea că... Adică unde pui mei intră vehiculul? Dar mă rog. Sau încape acolo, landing bay, dar bănesc că atunci când o să mai adauge alte vehicule, nu o să mai încapă un landing bay unele. Bănesc că o să fie mai mare unele. Uite-l. Stai că ai tocmai de trecut. Uite-l. Ți l-a spawnat. Mă mir. Ia, intră în el un pic. N-are încă pe aici. Nu, gen să faci un tur de... Da, știu. Mă uitam dacă încă mai am landing bay, dar n-am încat în landing bay. Nu cred că a fost făcut să meargă așa, să funcționeze așa de update-ul ăsta.
Da, mă așteptam să fie mai, să meargă mai logic, gen să fie încă un bay de ăsta, știi, de vehicule, ah, să-ți-l atașești pe ăla de navă și... Da, să fie un modul de deployable. Care ține de navă. Ce-i cu behemotul ăsta? Ia. Oh, frumos. Oh, mamă, ce manevrabil e să-ți bagi picioarele. Oh, ce responsive e. It's slow as shit, but it's fine. It's ugly, but it's useful. Fă-mă dreaptă, deci dreaptă îmi face dreaptă. Ia, bagă și în first person să văd cum arată. Și merge așa în first person un pic să văd cum se văd animațiile. Ah. A, se mișcă după, se duce în față după unde te uiți. Ceea ce e cam trist. Aha. Dă-i rapid. Ar naibii. Not real. Are accelerație foarte rapidă. Și cum sună motorul? Sună motor pe benzină sau motor electric? Electric. A, electric e înseamnă, da. Acum înțeleg de ce nu i-au pus volan. Că s-au gândit la o viziune mai futuristă. Because we have electric cars already. Tesla. A, uite, personajul ține, uite, ia fii atent. Andreja se ține de bara aia de sus, dacă vezi. Și personajul meu principal controlează vehiculul cu o manetă din mijloc. Oh, cu un de la ca de avion, așa. Da. O manetă. Doar de maneta aia controlează. Da, cum e la Planes and Shit, ca un fel de controller. That's why it controls like a piece of shit, aștia, de ce dracu fug toți? Did I scare everyone? S-o sperea că ești primul posesor de vehicul de pe din universul ăsta de aia. Ai dat peste el? Mamă. A, nu moare. E bine. Păi știi, poate moare. Stai că se au țipete, ce dracu? Cred că o să te ia la arest acum. Hai să vedem. Cred că a alertat gărzile. Ai produs panică. Dar trebuia să zic într-un colț acolo, you have alerted the guards sau ceva de genul. Nu știu, hai să vedem. Du-te la un gardian să vedem ce zice. Ce dracu să vede cu buzăiturile astea, ce pui mea are jocul? Nu știu. You're out there a lot, right? In space? Ah. Just do us all a favor and never turn into one of those spacers. N-ai produs nimic, e bine. Că nu le-ai omorât pe ăla. Dacă-l omorai, venea garda. Te luau mascații pe sus. Dracu, are sunetul moțelui. Atât? N-are opțiuni de sunet? Trist. Sunt și pe ăsta planete cu iarbă înaltă și fără DLC-ul. Și fără DLC-ul care o să iasă pe 30 septembrie. Că m-am uitat la trailerul de la ultimul update și era o planetă cu iarbă înaltă. Dar nu știu cum o zicea.
do this! Stop thinking! O, nebune! Nebunul, naibii. Uite și poți, dar cum fuge ca nebunul. Tu te opri, te-ai ieșit din... Ai ieșit din... din buggy și ăștia fug de zici că au văzut pe dracu când a văzut buggy-ul. Cum arată roțile? Cred că-s din fibra de carbon. Rocket thrust? Poate să sară? Este. Da, poate să sară. Că am văzut în trailer. Apasă space. Așa. Mă, până unde, dracu? Și până unde? Mamă. Mamă, ăsta mare puțin și decolează, frate. Nu mai ai nevoie de navă curând. Zbor cu ăsta. Aia, ca să sar peste... Să sar peste prăpăstii pe planete. Să sar peste canioane când dai peste unul pe planetă. Vezi, mă, că te întorci cu fundul în sus. Nu mai face prostie. A, vrei off-roading, tu. Păi du-te pe... Asta, cum o zice? Du-te unde e... Aquila, du-te pe Aquila. Du-te la navă și bagă-te pe Aquila, că acolo e teren de ăsta. Accidentat. Mă, de să au țipete multe, gen toată lumea din Nia. Da, pentru că l-au văzut pe necuratul, că tu ești necuratul pentru ei acum, știi? Că ai vehicul. Că ăștia n-au mai văzut vehicul. Stai, de... Stai, vreau să văd dacă chiar sunt panicați toți ăștia din ea, sau dacă dar tu ești, de aici. Tu ești singurul posesor de vehicul din universul ăsta. Aha. Uh-huh. You're the last of the Mexicans. Last of the Mexicans, da. Yeah. A, nu sunt. N-au treabă cu ea de afară. Stai, poate ea de afară, unde dracu e mușa de afară. Păi nu era liftul ăla? Ușa de afară? A, tu, da, tu zici de curtea Nianului, da. Nu, no, nu-ți panicați, uite. Vorbesc normal, băieții, n-au treabă. Ce mult îmi place zona asta din Nian. Aici e zona comercială. Și unde poți să și dormi. Dar eu cum mi-am luat penthouse-ul, îți dai seama că acolo mă duc. Dacă am chef să fac o vizită pe Nian. Nu mă încurc eu. Chunks. Please choose your chunks. Chunks. Ah, lol. Mâncare. Chunks cola. Chunks cola, mamă. Cola făcută din bucăți. Du-te, bă, de aici. Nici cola nu mai e lichidă. Era mai ieftină decât restul. Păi da. Da, o să fie mai ieftină dacă apare pe bucăți cu ăla. Gen cola la plic? Ar fi ceva. Să apar la noi în România.
Să fie, 3, să fie 50 de bani plicul de cola. Dar să aibă măcar 100 de grame. Sau, nu știu. Ce pâine. Mamă, câte salvări. Și eu am tot așa multe. Ce? Și eu am tot așa multe salvări. Am o groază. Ce salvări, mă? Unde vezi tu salvări? Ah, înainte la salvări. Între la setări aici. Da, am multe salvări. Și eu am o grămadă. Că mi le-am făcut backup pe stick. Nu le-am lăsat. Mi-s curios dacă... Dacă de la footsteps să fie. Băzăitul ăla. Making a fortune if they let us fish for chasm bass. Yeah. Cum ar fi fost să poți să pescuiești în Starfield? Următorul update. Când lansează DLC-ul ăsta? Nu, următorul după. Ah, după DLC, da. Bagă fishing, super mișto. Ah, tot cu zi, băgăm ești ciuel. Like, gotta go. Ah, ți-a intrat feblețea. Hai, ai grijă. Yeah, later. Later, dude, have fun. Spor la joacă.
Okay, dude, so I finished talking with my friend here. Because he's playing now with his girlfriend. He's not literally playing, I mean, as mean sex and stuff like that. We just, yeah, we just have to click resume, continuously click resume on this torrent, on this game, because I have to download it on my PC. I don't know how many hours I did now. Only 1 hour 52, that's good. That's very good. Actually, now I can speak in English because I spoke in Romanian with him earlier. And I didn't actually play any freaking game for so long time, for such a long time. I played only Motortown for a bit, and that was all. But right now, I will just... I mean, I don't know how much hard drive space I have, because I really wanted to have enough hard drive space for God of War 2, you know, for God of War Ragnarok, and to test that patch with the VRAM requirement, and also use my SD, Intel SD emulator to bypass the game's restrictions, and yeah, I'll just figure it out later. But now we wait for the game to download. Now we wait for the game to download. We have it here. Yeah. And right here at uTorrent downloads, we just look for other images that I recently downloaded. I mean, I'm gonna delete the videos from here. I mean, I have videos right here in my folder. Lots of them I have. So I have to delete a lot of videos from here. Because I don't use them anymore, you know. And now we have 92 gigabytes free on partition D. And we're gonna install it on partition G. Okay, so. It's not gonna be too much, but it's gonna take a while, you know? Sorry about that, guys. Okay. So now we go to games. Let's see what else is installed here. Yeah, I have nothing to remove from here. Because I play all the freaking games. So now I'll just go to gpartition and see what I have here at uTorrent downloads.
I'll just delete this with the blue stacks. Yeah, Need for Speed Underground to remaster, remove. Okay, we don't want to delete this one. And also scam. Yeah, right. 71 gigabytes. Holy shit, man. That's a lot of hard drive space. I'm gonna delete this too, you know. Yeah. Just like that, man. Now we have 246 gigabytes. It's even better right now. So, yeah. Just gonna delete the scam shortcut from here.
Okay, have this, I have this. And yeah, don't play Resident Evil Resistance, it's a fucking bullshit. It's not worth downloading. It's just another piece of crap, you know. It doesn't have outdoor levels anyway. I mean, if you want a really good racing game that also has racing tracks, just try Street Legal Racing Redline. Yeah, it's already updated to the latest build. You can find it on the internet, and it's really nice. It's a very old game, but it's good. It's good. It's just very good, you know.
Yeah, it's still not worth a try. I just still can't download this game yet, you know? I'm not convinced if I wanna play it or not, you know? Be right back, going for another cigarette, I'm going to eat something.